Petronas Towers. In Romania is a famous entertain in Romania. Oh right? yes, he's yeah, everybody knows him, don't you? Yeah. He's not Romanian though, he just lives I there. know he's not Romanian, but he lives in Romania, right? He's Did you find anything interesting? iPhone 16. iPhone 16? Okay. Salut prieteni, Alex de la canalul Balkan Bold aici. Ei bine, după o lună petrecută în Thailanda și Bali, simțeam nevoia de o gură de aer proaspăt și unde puteam să ajung în Asia, în altundeva decât în Kuala Lumpur, Malaysia. Și trebuie să recunosc că acest oraș nu mi-a înșelat așteptările. Are un fel de vibe de Dubai de Asia, dar în același timp cu multe contraste. Multă verdeață, ceea ce este fabulos. Traficul nu este atât de infernal ca în Thailanda sau Bali, nu sunt atât de mulți motocicliști și din punctul meu de vedere cred că este unul dintre cele mai dezvoltate, dacă nu chiar este cel mai dezvoltat stat din Asia de Sud-Est. Energia acestui oraș te invită pur și simplu să mergi să explorezi, să vorbești cu oamenii, să vezi barurile, să vezi rooftop-urile, să vezi restaurantele, să vezi grienorii. Da, și în același timp să vezi cum se îmbină viața malaiziană tradițională cu arhitectura și high-tech-ul acestui oraș, Kuala Lumpur, care mi se pare fascinant. Cred că mi-am găsit orașul de suflet. Bun, vom merge să explorăm. Vom vedea Petronas Towers, vom vedea o grădină suspendată undeva deasupra la ultimul etaj al unui zgrienori, ceva de genul. O vom lua la picior, dar înainte de asta, haideți să vă arăt apartamentul unde stau așa ca și cum facem de regulă. Este un apartament într-un zgrienori, sunt undeva la etajul 16 din 48. Foarte interesant, este o cameră de hotel tip apartament, unde ai de toate. Ai și mașină de spălat, ai aragaz, ai cuptor cu microunde, frigider. Acesta este dormitorul și vederea care mi se pare fascinantă. Magia se întâmplă de fapt noaptea, când vezi toți grienorii ăștia iluminați. Dar nici acum nu e o priveliște foarte rea. Bun, vă arăt un pic și baia. Nice. Și da, haideți să mergem să explorăm Kuala Lumpur. Ia uite. Nebunie. Nu vreau să merg foarte departe să mănânc ceva, fiindcă doresc să am ceva energie înainte să mă apuc de explorat. Am fost și aseară și a fost fabulos, o să vă zic o poveste imediat după ce terminăm de mâncat ceva. Apropo de coincidență, e o poveste foarte interesantă. Rosso restaurant. Hello. Hi. Do you have air conditioning? Air Inside, conditioning, yeah? of course. Okay, let's check it out. Of course. So your brother. A nice table. Oh, it's just me. Privilege. VIP treatment. Where should I stay then? So you're gonna have lunch? Lunch, yes. Okay. I'm But within 15 minutes, our kitchen is gonna close. Close in 15 minutes. Yes. So can I order now? Yes. Okay, cool. You from Romania. Ah, Romania. So it's a very popular dish, chicken with mushroom and a creamy sauce. Ah, okay. I think this is it. This is it, and it's served with polenta. You know what polenta is? Polenta, yeah. Yeah, it's served with polenta. Ah, we don't serve polenta. Hey, it's alright. I don't want polenta. Yeah. Yeah. Okay. Are you a blogger, sir? Yes, I am. Yes. Are you YouTuber or? Yes.
Oh, okay. What is your channel? Balkan Bold. Balkan Bold. Do you mind if I search? Yeah, it? sure, yeah. I'm not very famous, but you know. I mean, that's fine. Subscribe. Cool. Yeah. That's how you make subscribers, see? Yeah, no, I mean that's fine. In Romania is a famous Tate in Romania. Oh right? yes, he's yeah, everybody knows him, don't you? Yeah. He's not Romanian though, he just I lives know there. he's not Romanian, but he live in Romania, right? He's from- Lady. Yeah. You are a big fan. Where do you come from? I'm from Romania. Romania. So, is this your first day or It is my second day. second day? What do you Yes. do in Romania? Oh, I love it. Before this, I've been to Thailand and Bali. So what are you having now? What am I having? Yes. I'm having the chicken. Chicken with mushroom. Yeah. Hope is alright because we have something similar in Romania. A similar dish. So you're a follower of Andrew Tate, huh? I follow him as well. No, I mean he doesn't have any channel, right? Because he banned No, from he's, everywhere. I think he got banned from YouTube, so He now got banned from everywhere. he's on Rumble. Yeah, you can find him on Rumble. Yeah. Some guy I met, I'm not really follower of some guy I met in Bali will say, oh man, Romania, you know, Romanians have bad reputation because of Andrew Tate. I said, but he's not Romanian, he just lives there, you know? Yeah. He's happy now because he's getting his supercars back. Are you getting back? Yeah, because the government confiscated him, like decot. Oh, you And now already he's got getting it everything, back. Yeah. yeah? Yeah, it's back to normal. I don't know about the verdict, but he's being staged a lot, you know, because he cannot keep his mouth shut, so it's good. Yeah, Sorry, let me... that's right. What a nice place. Ce loc drăguț au aici. Un pic de starter, pâine și grisine cu oțet. Not bad. Man, that was fast. Your chef is not joking, huh? Really? Yeah. Wow, look at that. Yeah, it's nice. It reminds me of home. I remember this dish. Yes, it's good. Yes, a bit of pepper. Hai să încercăm puiul cu ciuperci malaizian. Să vedem dacă are același gust ca acasă. Mm. That's nice, man. Exactly. Is it good, sir? Yeah. Very nice. For me, Thailand is not as attractive anymore because it's become very expensive. So, rather come here, you know. If the resorts and beaches are nice, why not? Sure. You can go around. There's so many nice places around here. Well, Imran mi-a dat un insight foarte valoros despre viața în Kuala Lumpur și despre prețuri și la ce ar trebui să mă aștept. Acum am ieșit să aștept taxiul, să mergem să vedem Petronas Towers și mi-a atras atenția o pasăre foarte interesantă. Ia uitați aici. Ce păsărică frumoasă. Ah, foarte curioasă. Ah, deci tu faci zgomotele astea pe care le-am auzit eu noaptea. Ok. Moneda oficială în Malaysia este Malaysian Ringgit. Wow, ați auzit pasărea? Da, și paritatea este de 1 la 1 cu leul românesc, adică 1,06, ceva insignifiant. În schimb, prețurile, stai că mă uit să văd și ce număr are mașina pe care o aștept. În schimb, prețurile aici sunt cam cu 25-30% mai ieftine decât la noi. Deci dacă ești un nomad digital și ai salariu de România, să zicem, sau ești IT sau ceva, poți veni și stai aici 3 luni fără probleme. Guvernul Malaysiei e foarte generos cu privire la viza pe care le acordă străinilor aici, 3 luni. După care, bineînțeles că poți să aplici pentru viză dacă vrei să rămâi aici, fiindcă mie mi se pare că fiind top, orașul de top din Asia de Sud-Est, cum spunea și băiatul ăsta, e ceva mai interesant decât Dubaiul și mai ușor. Da, uite cum a venit și taxiul. Asta este ei, eu sunt domn. Ok, trebuie să merg după ea, fiindcă am pus locația din întâmplare la Scarlett
Se pare că aici sunt anumite puncte unde Grab, care este un fel de Bolt la noi, au anumite puncte de unde te pot colecta. Așa că trebuie să merg, să mă colecteze de acolo. Ăsta este hotelul unde stau. Foarte drăguț. Și acolo e Grab Pick-up Point. Da, după cum ziceam, prețurile sunt mai mici, paritatea cam de 1 la 1. Restaurantul ăla unde am fost a fost ceva mai scump, fiindcă era ceva la carte. Cina și băutura m-a costat undeva la 100 de lei. Hello! Yes, Cătălin! I'm sorry I was in the restaurant over there and I did not know that collection point is here. Continue straight to stay on Jalan Ampeg, then make a U-turn at Jalan Tun Razak. De ce este economia Malaysiei atât de dezvoltată? Păi, Malaysia a investit mult în educație și asta se vede și a investit foarte mult în infrastructură. Și, bineînțeles, Malaysia are și resurse naturale, gaze, petrol și se vede. Adică nu este o economie bazată pe turism, este o economie care a atras multinaționale și de asta au și foarte multe clădiri de birouri. Uite aici niște oameni care fac instructaj, asta e poliția. Pare că sunt la raport toți, foarte interesant. Iar aici este zona KLCC. Iar, bineînțeles, birourile de care vă spuneam se află acolo. Ia uitați, Petronas Towers. Nebunie. Deci zona asta arată foarte bine ziua, dar noaptea devine spectaculoasă. O să încerc să revin aici, să filmez și pe timp de noapte. Toată clădirea asta este luminată alb, Petronas Towers. Cred că au și proiectoare și în același timp toată lumina din clădire este albă și toate sunt aprinse și toate luminile sunt aprinse seara și creează un efect deosebit. Iar acolo este podul care le unește cele două turnuri. O să încercăm să ajungem și acolo. No, dacă tot am venit aici, hai să vedem cum arată și mall-ul un pic pe la interior. Marmură pe jos. Deci pot să zic că doar în Dubai am mai văzut așa ceva. Ia uitați-vă. Deci, după cum ziceam, paritatea e de 1 la 1. Un cor din ăsta practic costă 11 lei în banii noștri, da? Deci toate prețurile pe care le vedeți le puteți raporta la lei. Iar aici este parcul KLCC, deci e nebunie, e ca o pădure tropicală în mijlocul orașului. Ia uite ce frumos! Contrast, Petronas Towers, parcul KLCC. Interesant copacii ăștia, dacă aveți idee cum se cheamă, aștept un comentariu. Zonă de alergat. Parcul ăsta. Ia uite. Aici cel mai probabil
Se mai construiește un zgârie nori. Îți dai seama în mijlocul orașului cât costă aici terenul? Ia uite. Păi, aici vrea să ajung acolo sus. Și aici, Macarale. Bum! Sunt sigur că încă o clădire din asta de birouri. Vă dați seama câte corporații sunt aici? Nebunie. Ăla este hotelul Four Seasons. Deci arată clădire de birouri, dar de fapt e hotel ceva. Sau așa se cheamă clădirea Four Seasons. I haven't got a clue. N-am nici cea mai mică idee. Ok. Deci sunt doar 31 de grade. E o temperatură la care noi n-ar trebui să ne îngrijorăm. Adică la noi vara clar se duce către 40. Deși sunt 31, este un indice de disconfort termic datorită umidității care accentuează fenomenul ăsta de disconfort practic. Poate să ajungă, din ce am înțeles, la tipul ăla undeva la 36. Aici nu există iarnă, deci asta este temperatura tot timpul anului. Și cel mai mișto este, din ce am înțeles, după ce plouă să ieși la plimbare, atunci e cel mai răcoros, cel mai fain. Dar oricum, față de Thailanda este mult mai tolerabil, părerea mea. Deci aș putea, aici cred că aș putea trăi. Asta este impresia mea. Față de Dubai, de exemplu, unde poate să ajungă și la 50 de grade, aici rămâne sub 40. Which is good. Deci, ia uitați clădirea asta, care are pe lateral o ederă, ceva, vegetație pe lateral. Foarte mișto. Și sus o grădină tropicală. Ia uite. Interesant. Ok. Deci, să vă povestesc întâmplarea de care ziceam mai devreme. Când eram în Bali, am cunoscut un tip pe social media, care este și el un fel de vlogger. O să vi-l prezint acum. Și tot trebuia să mă întâlnesc cu el în Bali, dar nu aveam ocazia. El era în nord, eu eram în sud, tot nu aveam posibilitățile. Și acum câteva zile, în timp ce eram eu în camera mea de hotel, m-am hotărât să-mi iau bilet către Malaysia. Așa, inopinat. Am luat bilet, am zburat, am pus un story la care tipul îmi răspunde: ce faci, ești în Malaysia? Da, și eu sunt. Deci, total neprevăzut, trebuia să mă întâlnesc cu el în Bali și într-un final ne-am întâlnit aici. Coincidențele astea mi se întâmplă des în ultima vreme și o să ziceți că sunt nebun. Cei care mă cunosc deja îmi știu părerile. Eu cred că realitatea nu există de fapt și doar trăim într-o simulare gen Matrix. Iar algoritmul mereu îmi dă chestii din astea, care noi le spunem coincidențe, dar coincidențele astea se întâmplă atât de des încât nu le mai pot numi coincidențe. Pur și simplu e ca un algoritm care funcționează după o regulă, pe un cod, ca să ne țină ocupați, distrați. Anyway, pot să vă povestesc cu altă ocazie despre alte întâmplări care trec de limita paranormalului și coincidențelor. În special ce mi s-a întâmplat în Egipt. Pe vremea aia nu filmam, dar interesantă povestea. Ok, hai să ne întâlnim cu tipul ăsta, să vă-l prezint. E cu un prieten de-a lui. Culmea este că s-ar putea să mergem împreună și în Vietnam. Fiindcă el face tot așa un tur al Asiei cu prietenul lui. Da, și fiindcă acest loc nu continuă să ne uimească, suntem în grădina botanică de care vă ziceam. Este, cred că, la etajul 5 al acestui mall. Aveam impresia că este zgârie în dar de fapt este doar un mall. Și da, este fabulos. Recomand să veniți aici. Se cheamă TRX Mall. Ca și cum aș face reclame la mall-uri, dar eu nu fac reclame la mall-uri. Pur și simplu este foarte frumos.
Și mergem într-o parte în alta, pe pasarele, doar că trebuie să văd unde este tipul ăsta. Ok, hai să-i dăm un telefon. Dă o altă idee noțiunii de spațiu verde. Da. Deci oamenii ăștia chiar respectă noțiunea de spațiu verde. There he is. What's up, man? Office vlogger. This is Abi and Eddie. Eddie. Yes, my travel buddies in Malaysia. Man, is this the place we talked about? Yesterday. Yes. Yeah. Wow, it's amazing, isn't it? So much green space everywhere. Did you find anything interesting? iPhone 16. iPhone 16? Okay, I'm not impressed. Okay, guys, we should go and get something to drink. What do you reckon? Oh, what's the plan? You wanna eat? Oh, I already ate, man. Just ate. I can go with you. I can drink something. Yeah. Let's find a space with air conditioning, huh? Như vậy đó. Như vậy đó. Deci băieții ăștia s-au trezit de dimineață și au fost la Genting Highland, la casino. Și au și câștigat ceva. O să mergem și noi zilele astea. Da, deci vreau să vă zic că suntem în continuare la etaj și clădirile astea sunt interconectate și este spectaculos. E ca și cum te-ai plimbat printr-un parc, dar ești într-un parc suspendat. Pare fi un grup de turiști acolo ceva. Ok. Haideți să bem ceva. O combinație de street food în mall. Ia uite ce drăguț. Poți să-ți alegi ce vrei de aici. Îți pui în farfurie. Nu mă întrebați ce sunt, fiindcă nu am nici cea mai mică idee. Dar avem mai multe tipuri de street food malaizian. Ia uite, o porție de clătită cu fructe de mare, 19 lei. Prețuri decente pentru mâncare în mall, părerea mea. Similar cu ce găsim în România. 16 lei. Toast 6 lei 50, 7 lei. Deci nu putem zice că prețurile, un waffle 9 lei, waffle ice cream 12 lei. Deci, deși oamenii ăștia au salarii mai mari ca noi, prețurile sunt mai mici datorită taxării mult mai mici. E doar 10% taxare aici, spre deosebire de 45% cât e la noi. Azi din ce au băieți aici? Bestseller yang mana? Wow, this is nice. Da, băieții s-au luat ceva specific. Niște ramen, supă și waffle cu ceai. Waffle cu ceai 18 lei. O să mă vedeți că zic că prețuri mult mai des din cauza că e simplu de calculat. Okay, din cauza că vreau să stau mai multe zile aici, o să verific hotelul prietenilor mei, Sleeping Line se cheamă. Să vedem dacă au un deal mai bun decât am eu acolo. Ăla este. Hello, sir.
Is this where to check for prices for hotel rooms, for suites? Today. Yes? Yeah. Booking? No, I want to see how much it is per night. One night, maybe 200, 250 something. 250. Can I do it online? You directly go cab, no problem. Okay, cool. Thank you very much. Okay, sir. Today? Yes. Yeah. No, actually, I've got one more night where I'm staying, so tomorrow, it'll be for tomorrow. Yeah. Okay, cool. Deci 250 de lei pe noapte. Da, am vrut să iau un Grab, dar din cauza că e blocaj în trafic, după cum vedeți, durează mult prea mult, am așteptat vreo 20 de minute, așa că am luat-o la picior. Cu ocazia asta o să mergem să vedem și street food, că tot am promis că vă arăt niște street food. Este o stradă faimoasă aici, Ja Alor Street Food. Mergem să verificăm. Okay, thank you. This is for the hundred. Oh, sorry, ice cream. Down. Okay, I'm sorry. This is for the thank you. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Put it aside. Thank you. Hundred. Oh, sorry. This one or this? Am început să intrăm pe o alee dubioasă, unde miroase cam ciudat. În incursiunea noastră în a găsi street food. Ei, nu sunt singurul turist european de pe aici, așa că e ok. Deci, de la zgrienuri și mall-uri de lux la așa ceva. Da, street food. Mi-aduce aminte de Thailanda. Ia uitați aici. Bacon, pork, chicken, fructe. 5 lei un pahar de fructe. Durian. Mamă, cum miroase durianul. Mie poți fi în două tabere. Ori îți place, ori nu poți să suporți mirosul. Pe mine nu mă deranjează. Ia uite, fructe proaspete, caracatiță, calamar, un fel de salam. Hello. What is this, my brother? It looks funny. Încă un vlogger acolo. Deci cum vi se pare contrastul de la mall-uri de lux și zgrienuri la street food? Lăsați în comentarii. De asta ador eu chestia asta, îmi place. Ai de toate aici. Sper că muzica să nu ne strice vlogul, dar vedem. O să o scot la editare. Hello, oppa. Deci mere cu condimente. Sauté squid. Squid sauté. Thai original. Yes, boss, I already ate. Thai food? Yeah, Thai food. Okay, next time, thank you.
Looking nice. Este dumplings ceva. Hey boss, one chicken and one beef please. Chicken satay? Yes. Not spicy. No spicy. No. Boleh? Hey. Nanti buat bang, beli okok je. Apa? Beli okok. Beli okok. Wow. Go. How much boss? 4. There you go. Thank you. Ok. Băi, n-am ce să pățesc, fiindcă au fost pe grătar numai ce le-am luat acum. Așa că sper că este ok. E chiar mișto. Asta de pui cel puțin. Deci două din astea am dat 4 lei. Unul este de beef, vită și unul e de pui. În schimb, ăla de vită avea oase în el, așa că nu cred că vom mai încerca. Și în ăla de pui am găsit și în ăla ceva, o bucată de lemn. Dar a fost ok per total. Ok, să luăm niște apă acum. Hey mate. Burger. Come. Famous burger. What's up, my man? What are you selling? Sugar cane. I have burger. Oh, burger. It's too late. I already ate. You need to move down there. Hi. I'll just have a bottle of water. Is that your voice? Ice cream? Your voice? Thank you so much. O sticlă de apă 2 lei. A fost aventura noastră cu mâncarea de stradă din Kuala Lumpur. Ca întotdeauna nu uitați să dați un like, comment și subscribe. Vă pup și vă ador!